pentru detoxifiere. Cumva termină procesele inflamatorii, adică duc inflamația până la capăt. Practic, eu îmi place să spun treaba aceasta, pentru că noi suntem extraordinar de romantici biochimic, în sensul că practic în noi are loc un catarsis biochimic, adică practic se ajunge la cenușă, toate deșeurile sunt duse la cenușă. Și cum? Cu aceste grupări tiolice, cu componente de sulf, care le găsim foarte mult în aceste legume. Un aspect care nu l-am atins este problema alcalinizării, că sunt la modă alcalinizarea organismului. Așa. E la modă folosirea de apă alcalină, cu tot felul de aparate care alcalinizează apa. E la modă și bicarbonatul. Vă spun că astea nu sunt niște metode de alcalinizare foarte eficientă, pentru că nu pot să depășească sistemele de tampon din interiorul corpului, din celulă. Alcalizarea adevărată o face ionul citrat. Și ionul citrat, lămâia, cel mai bun alcalinizant. E natural, nu este toxică, nu există o doză toxică, de exemplu, la lămâie, decât toxicitatea sau efectele adverse, dacă depășim anumite doze la lămâie, apar niște deranjamente intestinale. Dar asta e singura limită care te limitează câtă cantitate de lămâie poți să consumi zilnic. Prin consumare frecventă, cam o lămâie e o rație potrivită pentru un om. De mere am povestit, alcalinizarea, concentrați-vă pe lucruri naturale care sunt cu adevărat eficiente. Da, așa este. Ce mai avem? Am vorbit despre semințe, despre migdale. Spanacul, nu trebuie să-l uităm. Cel puțin în deci, conopida scusioana, spanac, varză murată, dar nu numai și varză în general, spanac. De asemenea, ceaiurile, fie că vorbim de ceaiul verde sau negru, mai ales, da? Dar pot să fie și ceaiurile de plante, sunt foarte bune. Mai avem cartofii dulci. Nu sunt foarte cunoscuți în cultura noastră, dar ei sunt foarte buni. Se găsesc, se pot găti extraordinar de ușor. Eu personal îi fac la cuptor. Au un gust asemănător cu cel de morcov. Nu este o diferență foarte mare. Stropiți așa foarte ușor cu un pic de ulei de măsline. Sunt absolut delicioși ca și garnitură și pot înlocui cartofii prăjiți, de exemplu, cartofii clasici pe care noi ni tot punem în farfurie. Eu aș recomanda să se încerce rețeta aceasta. De asemenea, tot ceea ce înseamnă linte, năut, fasole, sunt foarte bune, sunt și o sursă de proteină foarte bună. Eu chiar le-aș recomanda gătite pentru masa de seară. În principiu, atenție, când spun masa de seară, nu înseamnă de la 10 până la 12 noaptea, dacă se poate, da? Nu știu, undeva în jur de 6 să fie ultima masă. Te rog, Iana. Aș vrea să spun ceva apropo de linte, pentru că, din păcate... Îmi cer scuze, Ioana, revenim și cu aceste informații după publicitate. Am revenit. Ioana, vorbeam despre linte, năut, fasole. Da, pe lângă faptul că este o mâncare completă, foarte bună, dă putere, rezistență, da, piramidele egiptene se mânca linte cu orez. Asta este un lucru important. Lintea se mănâncă împreună cu orez. Este importantă această asociere pentru a forma o proteină completă. Altfel nu se absorb bine aminoacizii și devine o mâncare incorrectă. Și apare carența. Acum... În general, această asociere, noi mâncăm fasole cu mămăligă, cu mei, iarăși foarte bună asocierea. Din păcate, vreau să spun acest lucru pentru oamenii care au o problemă. Oamenii care au acasă pacienți slăbiți. Lintea este foarte bună pentru a se administra acestor pacienți. Cum? Se face o supă de linte lungă,
adică nu concentrată. De obicei, noi când facem lintea, o facem așa, mai densă. Da. Se face o supă lungă și se amestecă împreună cu orez brun. Orezul brun se ține de pe azi pe mâine, 12 ore, și se fierbe cam o oră. Și se amestecă și se face o ciorbă. Această ciorbă, pentru oamenii slăbiți, este puternic regenerantă. Pentru că de multe ori, în cazuri de genul ăsta, nu prea știi ce să le dai de mâncare. Nu mănâncă mult, nu ai ce să faci. Și atunci acest gen de aliment este un aliment care le dă forță și pot să ducă boala. Asta despre linte. Și acum să vorbim despre ciuperci. Da, foarte, foarte interesant efectul acesta de stimulare a imunității, domnule doctor, creșterea imunității, antioxidant. Ce fac, de fapt, ciupercile și despre ce anume vreți să ne vorbiți? Ciupercile sunt categorisite în două feluri, comestibile și otrăvitoare. Trebuie să știți că toxicitatea diferă la oameni față de animale, adică sunt ciuperci care la oameni sunt comestibile, pe când la animale sunt toxice și invers, ciuperci care animalele consumă fără probleme, iar la oameni sunt probleme serioase în urma consumului lor. Dintre ciuperci, pe cele le știți, cam toți cam consumat ciuperci, le găsim la supermarketuri, sunt acelea de masă, acelea care sunt accesibile și se produc la prețuri relativ accesibile pentru toată lumea. Aceste ciuperci au toate proprietăți speciale. Sunt o sursă de proteine. Unele ciuperci pot să ajungă până la conținut de 40% proteine. Dar aduc și foarte multe oligoelemente pe care le extrag din sol. Sunt o sursă de minerale, care altfel n-am avea de unde să le luăm sau le găsim în cantități mai mici în alte alimente, în alte plante. Dar eu ce vreau să vorbesc este vorba despre o ciupercă specială. O ciupercă care a fost găsită, a fost descoperită de către un japonez într-un sat mic numit Piedade, în provincia São Paulo din Brazilia, undeva în niște păduri amazoniene, de fapt chiar amazoniene, că acum am descoperit locația exactă, am căutat-o pe internet, undeva mai sus. Bun, ce fac aceste ciuperci? Aceste ciuperci, când au fost descoperite de către acest japonez, în acel sat, a fost consternat de longevitatea deosebită a celor care consumau aceste ciuperci. Cei care trăiau acolo. Era un timp mic, un sat restrâns. Adică treceau foarte ușor de vârsta de 100 de ani. Erau slăbuți, nu cunoșteau cancerul, nu cunoșteau hipertensiune, nu cunoșteau diabet, nu aveau erupții, cu toate foarte sănătoși și foarte potenți până la vârste înaintate puteau să facă copii. A fost intrigat acest japonez și a luat-o în Japonia, ciuperca, ca să o cultive acolo și să o studieze. În urma acestei acțiuni s-a deschis o cercetare concretizată în universitățile de medicină și farmacie din Japonia. Dacă dați o căutare cu denumirea ciupercii Agaricus blasei muril, o să găsiți peste 5.000 de lucrări științifice publicate în reviste internaționale de cel mai înalt nivel. În PubMed, în reviste de imunologie, de oncologie și, de fapt, în toate revistele medicale importante. Deci, practic, domnule doctor, cele mai importante efecte ale acestei ciuperci sunt nu numai creșterea imunității, ci și un efect împotriva unor boli destul de grave, înțeleg. De exemplu, bolile de piele. Principala boală de piele, unde medicina clasică mai mult amăgește decât o vindecă, de exemplu, psoriazisul. Acțiune pe boala cardiovasculară, pe hipertensiune, pe dislipidemii, scade colesterolul. Acțiune în diabet, scade foarte mult glicemiile. Acțiune în bolile infecțioase cronice, cum ar fi hepatitele virale și în AIDS, în SIDA. Acțiune în infecțiile fungice,
în candidoze care nu se mai vindecă sau infecții urinare cronice, de exemplu. O altă acțiune este acțiunea antitumorală. Toate aceste acțiuni au fost studiate atât pe animale, cât și pe culturi de celule, dar cât și în studii clinice. Și s-au găsit mecanismele de acțiune prin care cresc imunitatea și prin care își realizează efectele. Efectele se realizează în două feluri. Pe de o parte, în creșterea capacității noastre de a recunoaște celula tumorală ca non-self, că nu e a mea, voi trebuie să știți că în fiecare zi, la fiecare om, chiar și la dumneavoastră care mă ascultați, patru celule tind să o ia razna, tind să devină celule, devin celule carceroase. Numai că un organism care are o imunitate perfectă și bună și eficientă, recunoaște aceste patru celule pe fiecare în parte și le dă în cap cu sistemul imun. Da, da, da. Și le recunoaște ca pe un microb, ca pe ceva care nu e al corpului și le omoară și le fagocitează și le distrug. În cancer, ca să apară un cancer, trebuie să existe o păcăleală asupra sistemului imun, încât celula canceroasă să nu mai poată fi recunoscută și să stea sistemul imun să privească neputincios, să stea nepăsător față de proliferarea lor. Asta e un fel de a privi dezvoltarea cancerului. Pe de altă parte, dumneavoastră trebuie să știți că noi avem, știe toată lumea de ADN, știe toată lumea de genom, de cromozom, de material genetic și de gene. Da. Noi avem gene în fiecare celulă, în fiecare nucleu, niște gene care unele sunt activate, altele sunt inactive. Majoritatea genelor sunt inactive. Genele se activează în funcție de nevoile de moment ale celulei și ale organismului. Informațiile ce genă să se activeze vin printr-o membrană, membrana învelește celula și vine un mesaj să se activeze o genă bună care ne ține sănătoși sau se activează gena multiplicării necontrolate și asta a cancerului. Să revenim la ciupercă, domnule doctor. Deci crește imunitatea, ajută în apărarea organismului în fața acestor boli pe care le-ați enumerat grave. Ce mai putem spune despre... Deci poate să fie consumat atât profilactic, da, deci cât prevenție. Și terapeutic în boli definite. Da. Ciuperca acționează atât fizic la nivel de celulă, la nivel de genă, dar acționează și la nivel mental. Are proprietăți de a elimina stresul emoțional, care este de fapt stresul emoțional, este emoția principală care activează genele proaste, genele care ne țin bolnavi. În momentul în care diminuă stresul emoțional, organismul intră în faza a doua, printr-un program biologic, în faza de vindecare. Și cele mai multe boli, să știți că se vindecă singure, dacă dispare stresul respectiv. Cuparea stresului respectiv poate să fie făcută atât cu ajutorul unei ciuperca, consumată cronic, cât și cu ajutorul homeopatiei, care anulează, practic, emoțiile sau le diminuă, le calmează, da, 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 sau echilibrează psihicul și mentalul pacientului, astfel încât să se elimine sursa de alimentare, emoția negativă a bolii și programul să poată să meargă în faza a doua, faza de vindecare. Eu vorbesc acum despre această ciupercă din experiență practică. Am introdus-o alături de celelalte terapii, atât medicina clasică, cât și terapiile complementare și alternative pe care le practic, și pot să spun că această ciupercă a făcut o diferență în practica și în rezultatele medicale în cazul cabinetului unde desfășor activitatea și a redat speranța în cazul în care alte dăți din capul locului simțeam că au experiența, îmi spunea că prognosticul este sumbru. Da. Revenim, Marius, să vedem ce alte, domn doctor a vorbit despre această ciupercă, ale cărei efecte sunt extraordinare.
Să vedem ce alte alimente, medicament mai putem folosi pentru creșterea imunității. Da, mă gândeam, ascultându-l pe domn doctor, că am uitat un, hai să spunem, super aliment pe care noi îl avem, și anume mielea. Mielea, da, care da. Este extraordinară și, apicole, da? Și, să spunem, nu doar mierea, ci produsele apicole. Propolis, okay. De exemplu, eu aș propune să se încerce untul de propolis, care se face foarte simplu. Se ia un unt de calitate bună, din comerț, se pune pe foc până la temperatura de topire, se pun 2-3 lingurițe de propolis, apoi vasul se pune în bain-marie, cred că se cheamă, deci într-un alt vas cu apă, și se amestecă în permanență până se creează acest unt de propolis, care poate fi mâncat dimineața ca orice alt unt. Dar pentru perioada aceasta eu l-aș recomanda cu multă căldură, fiind extraordinar în creșterea imunității corpului. De asemenea, ciupercile în sine, dincolo de această ciupercă particulară, ele aduc B-uri și pentru asta sunt, mă refer la ciupercile mai ale noastre, da, pe care le găsim, că poate nu putem să avem toți acces la această ciupercă. Dacă vorbeam de miere, mai există o miere extraordinară, e adevărat că e mai scumpă, mierea de manuca. Da, manuca. Factorul de imunitate este calculat în factor manuca, da, dacă se face traducerea. Este mai scumpă, dar merită să o luăm și să luăm câte o linguriță, din nou, măcar pentru perioada aceasta a anotimpului rece. De asemenea, am uitat de asparagus, să vorbim. Nu este foarte comun, dar are extraordinare calități, inclusiv în tratamentul cancerului. Atenție, când spun tratamentul cancerului, nu înseamnă că înlocuiește tratamentul. Înseamnă că este un adjuvant. Sigur, sigur. Da? Nu... Ajută pe lângă... Exact. Și, în general, o hrană corectă și adecvată care aduce nu trebuie privită ca fiind exclusiv un tratament în nimic, ci ca un adjuvant, un lucru care ne ajută să ne vindecăm mai repede. Sunt anumite alimente care, de exemplu, în răceală, mă întorc la sfecla roșie. Sfecla roșie are așa un spectru foarte larg, că s-a vorbit și de efectele asupra stării psihologice de bine. Sfecla funcționează foarte bine și în cazul depresiilor. De asemenea, da, în cazul răcelilor se spune că un aport de suc, de care vorbeam mai devreme, de sfeclă cu morcov și cumăr, ar scurta perioada de convalescență în cazul răcelii cu o zi jumate. Da? Care, mă rog, nu-i puțin, știm cât de neplăcut e când te dor toate să stai. O zi jumate e un câștig. De asemenea, nu cred că am vorbit destul despre struguri. Aș vrea să mă întorc. Acum e anotimpul lor și ar trebui să ne bucurăm cât putem. Pentru că trebuie să înțelegem un lucru. Se spune și toți știm, dar suntem foarte buni la da sfaturi, că e mai ușor să previi decât să tratezi. Dar hai să prevenim. Hai să mâncăm ceea ce găsim acum. Da, este un anotimp foarte bogat și în rădăcinoase, nu? Și în struguri, și în fructe, și acum este momentul să beneficiem de toate aceste lucruri. Apoi, mărul, nu cred că am vorbit îndeajuns despre el. Se spune că un măr pe zi ține medicul departe de casă, ce-i drept, am citit lucrări în care spuneau că îl ține cu siguranță dacă arunce în medicul mărul când intră pe ușă. Dar dincolo de gluma asta, mărul este un medicament în sine, într-o lume, da? Și chiar cred că un măr două pe zi, mâncate dimineața, și eu recomand chestia asta, fructele să se mănânce dimineața. Dacă se poate, chiar prima masă să fie fie pe bază de fructe, fie să conțină foarte multe fructe. Un alt mic dejun de când va începe sezonul rece, care este foarte bun și e și foarte drăguț, arată el așa, într-o tigaie se pune un pic de unt, se pun niște jumătăți de chiflă scobite acolo și se prăjesc în această chiflă. Arată și foarte bine, gălbenușul oului este foarte bun, are D-uri.
da? Și este foarte indicat pentru perioada asta. Asta ca să mai variem, să nu mâncăm doar porici. De asemenea, somonul este foarte bun, un sandwich foarte bun de luat. Eu personal sunt adeptul a 5 mese pe zi, nu 3, dar mă rog, acum nu cred că ne luăm din atât. O gustare dintre aceasta, dintre mese, foarte bună, poate să fie cu o baghetă din pâine integrală, cu cremă de brânză și cu somon. Este mult mai sănătoasă, se poate face repede, se poate face de seara și se poate lua. Supele creme. Mie personal îmi place foarte mult supa de morcov. Da, făcută cremă, dar nu-i singura, broccoli și așa mai departe. Dovlecei. Dovlecei, da. Vis-a-vis de ce spunea Ioana, am zâmbit că mi-am adus aminte combinația linte cu orez. Este o mâncare indiană și mai punem și turmeric, de care am vorbit, și un pic de ghimbir și în pentru orez... Pentru consumatorii de carne, cu siguranță. Nu, este foarte bună, iar în orez eu recomand să se pună și o lingură de iaurt. Indienii cel puțin așa mănâncă, ca să taie un pic iuțeala lintei făcută cu boia de ardei iute. N-am vorbit de ardei iute. Ardei iute este extraordinar de bun. Da? Până la urmă, cred că dincolo, ideea nu este să te încarci, să începi să măsori în bucătărie, ci să mergi pe regula asta. Carnea să-ți fie condiment, să ai cât mai multe culori în farfurie, din legume. Da? Să revenim la ardeiul iute. Da, ardeiul iute, din nou, este extraordinar de bun în creșterea imunității. Da? Pe lângă acel efect imediat, spune Ioana dacă vrei să spui. Cine îl tolerează? Pentru cine îl tolerează? Da, corect. Evident. Și cred că până la urmă aici, și chiar aș merge un pic mai departe, tot ceea ce vorbim aici, până la final are un singur barometru, modul în care te simți tu. Da, sunt persoane care nu pot consuma fructe, exact. Spre exemplu. Și trebuie luate lucrurile astea așa cu un pic de sare, în sensul că sunt sfaturi generale, sunt corecte, dar întotdeauna trebuie să le raportăm la propria persoană. Da, pentru că există diferite intoleranțe. De asemenea, nu prea am vorbit noi pentru porici, pentru că tot vorbim de intoleranțe. Cei care nu suportă laptele din diferite motive pot să facă lapte de migdale, care se face foarte simplu. Se țin migdalele la muiat o noapte întreagă, dimineața se pun în tifon și se storc. Mă rog, eu fac altfel, dar poți să spui. Da, îl fac la blender, amestec împreună cu apă migdalele și le dau printr-un blender puternic, după care strecor. Și este un lapte foarte gustos și hrănitor. Din nou, uite cât de frumos intervin părerile personale. Și tocmai de aia e frumoasă viața, că toți putem să alegem. Dacă e puțin să ne întoarcem la ciuperci, poate nu vorbim suficient despre ele, cumva, pentru că sunt un aliment puternic și în același timp facil de folosit. Și în ce fel devin ele facil de folosit? Inclusiv prin adăugarea câtorva ciuperci în ciorbe sau în mâncare. Nu trebuie să fie neapărat o mâncare de ciuperci, ci un pic, așa le poți folosi. Pleurotusul. Este iarăși este o ciupercă, un tip de ciupercă foarte activă la nivel imunitar. S-au făcut niște studii care au arătat, de către japonezi, bineînțeles, care au arătat că pleurotusul este aproape, cred că imediat după agaricus blazei murilei, adică practic este mai puternică decât reishi. În creșterea imunității. În creșterea imunității. Și de când ganoderma este mai puternică. Da, ganoderma sau reishi. Da, deci lucrurile astea arată că sunt de multe ori ne sunt facile. Și nici nu se prepară foarte greu. Nu se prepară greu, se pot folosi în diferite feluri și avem acces ușor la această parte. Cumva, dincolo de discuțiile extrem de laborioase și așa, totuși ciupercile acționează în nivelul, adică atunci când se face un studiu de imunitate legate de ciuperci, de orice tip, se discută la nivel de măsurare a activității pe interleuchină. Deci, practic, ajunge să acționeze la nivelul interleuchinelor
4-10 tumori necros factor, deci factorii de creștere, de protecție imunitară. Da?